Transilvania, locul plin de culoare descris cu atâta talent de Jules Verne și admirat de toți cei care ajung acolo. Locul ales și de prințul Charles pentru a-l promova. Locul în care tradițiile se păstrează nealterate de sute de ani. Regiunea de dincolo de păduri, de dincolo de Carpați, în care elementele culturale mediteraneene, est-europene și vest-europene au coexistat. O parte dintre aceste elemente au fost amalgamate în creuzetul unei existențe cotidiene comune, altele fiind delimitate conștient printr-un demers identitar țintit. În ultimul secol, zeci de artiști străini au ajuns în Transilvania și au rămas aici, nemai putându-se desprinde de frumusețile acestei zone și de oamenii ei. Printre aceștia se numără și artistul englez Denis Galloway, care, printr-o conjunctură fericită, devine colaborator al Muzeului Etnografic de la Cluj și realizează o serie de fotografii și cercetări în zone izolate. Pozele lui, realizate în iarna lui 1926 în zona Pădurenilor, arată tradițiile păstrate de sute de ani de locuitorii acelor sate. La fel și cele realizate ceva mai devreme, în 1923, de Romulus Vuia, cel care a întemeiat Muzeul Etnografic al Transilvaniei. Fotografiile lor arată că portul popular, funcțional în Transilvania până la jumătatea secolului al XX-lea, a ilustrat în cel mai înalt grad identitățile etnice și zonale din diferite arii culturale transilvanene, caracterizate printr-un anumit specific istoric și economico-social. Elemente ale costumului tradițional sunt integrate și în vestimentația de mascare, caracteristică obiceiurilor de iarnă, prezente la toate etniile transilvanene, obiceiuri grupate la Crăciun și Anul Nou în mediul românesc și la așa numitul Fărșang, sărbătorit cu precădere de către comunitățile maghiare și săsești. Transilvania este într-adevăr și astăzi un leagăn bogat de manifestare al colindei arhaice, pentru că și câmpia transilvană, și ne raportăm la Făgăraș, la țara Făgărașului, ne raportăm la țara Oltului, ne trecem pe Valea Mureșului până la Lipova, urcăm în partea bihoreană, dar acest leagăn în partea Hunedoare, acest leagăn al colindei arhaice are extrapolări în Muntenia, în Ialomița, la Lupșanu. Sunt și acum
forme extrem de importante ale colindei, cu toată diversitatea tipologică. Vorbeam de gazde. Acolo ceata știe dacă omul este agricultor, dacă e păstor, dacă e vânător, dacă e pescar. Dobrogea aduce și ea în atenție aceste colinde care se diferențiază și atunci colinda casei este cea dintâi, care începe de la poartă și se continuă în casă, unde colindătorii sunt invitați de gazdă pe după masă. Este locul de cinste pe care românul l-a conferit oaspeților de vază. Puternicul substrat ceremonial și social al acestor obiceiuri explică conservarea lor în grade diferite și în actualul context cultural-rural, constituind și în prezent un prilej aparte de trăire comunitară. M-a impresionat solidaritatea asta a comunității, care nu concepe să nu practice aceste obiceiuri tradiționale, care concurează unul cu altul, care să aibă costumul cel mai frumos, cel mai interesant, dar care și colaborează. Fetele donează băieților tot felul de obiecte cu care să se împodobească. Și trebuie neapărat să respecti și mai ales să mergi să colinzi la toată lumea. Nici o casă nu trebuie să rămână necolindată, dar este o mare rușine să nu primești colindători. Ăsta e un lucru pe care te judecă toată comunitatea. Ești obligat să-i primești și nu să-i primești oricând, pentru că în Transilvania, de pildă, sunt colinde dedicate, ceea ce nu găsim pe aici, pe în sud. Dedicate în sensul că sunt colind pentru copii, colind pentru tineri căsătoriți, colind pentru fete nemăritate, colind pentru bătrâni. Și fiecare este altfel. Dar vedeți, obiceiurile acestea de iarnă intră într-un sistem. Un sistem tradițional care nu poate fi încălcat. Nu poți să ieși în afară de el, știi? Trebuie să respecti, pentru că, de fapt, colindul ce este? Este o urare de bine care se manifestă de obicei în momente în care se presupune că s-a petrecut sau se va petrece o schimbare. O schimbare în cursul normal al vieții. Și atunci încep, în general, la momente importante. Primăvara, toamna, iarna, la echinocții. Schimbarea nu poate fi îmbunătățită, pentru că se presupune că o schimbare poate fi în rău, decât prin performarea unor obiceiuri care să aducă înapoi starea inițială. Asta m-a impresionat. Colaborarea asta, unitatea în comunități, că erau tineri, că erau bătrâni, toți participă fără nicio discuție. Colindatul devine pentru noi românii acea formă de expresie sintetică în care putem descifra o sumedenie de lucruri pe care le-am adus din istorie, le continuăm în, dacă vreți, istoria contemporană și, de ce nu, le transmitem în vremea de azi celor din jur, amintindu-le că la această vreme trebuie să fim diferiți. Acest solis invicti, care este lumină și tot ce se petrecea era ca să-l facă învingător, este, prin nașterea Mântuitorului, expresia luminii pe care o aduce
de asemenea prin steaua care a condus magii, prin acea lumină spirituală și se face, dacă vreți, acel tip de joncțiune extrem de importantă pe care colinda o cuprinde și o glorifică. Există în Pădurenii Hunedoarei o colindă tulburător de frumoasă în care Iisus chiar se prinde în horă și joacă alături de sătenii care ascultă această colindă, pentru că în colindă și în modul ei de prezentare avem de asemenea un lucru extraordinar de important, o reuniune de limbaje. Acolo, în colindă, ascultăm cuvântul, dar cuvântul e cântat și muzica capacitează suplimentar. Acolo, această cântare și acest cuvânt este rostit de oameni, dar nu de oricare, ci de acei exponenți de valoare ai comunității, de regulă, feciorii necăsătoriți. De fiecare dată când văd colindatul într-o casă, este modul în care cei colindați și deopotrivă cei care colindă trăiesc acest moment. Au o anumită profunzime a trăirii care nu poate fi descrisă în cuvinte. De asemenea, un alt lucru care îmi place și mă impresionează profund este chipul pe care îl au cei care joacă în acele momente. Este acolo un soi de seriozitate, un soi de interiorizare a actului pe care de asemenea nu ai cum să-l prinzi, cred că nici printr-o pictură, dar mite prin cuvânt. Avem în colindat o dovadă de necontestat a vechimii românilor pe aceste meleaguri și a continuității pe care românii o au aici. Se îngemânează în colindat un strat prelatin, tracoget, getodac, și un strat latin, după cum tot așa putem să observăm o îngemânare puternică a unor semnificații precreștine cu semnificațiile aduse de creștinism. Împletire de practici magice creștine și precreștine, Crăciunul marca, cu cele 12 zile care îl urmau, trecerea într-un nou an. Cetele de feciori, copiii și mascații transmiteau comunității urările de bine pentru anul ce urma, fiecare grup având un rol distinct. Începutul colindatului, din ajunul Crăciunului, le revenea copiilor, care urau belșug din casă în casă, primind în schimb nuci, mere și colaci. Biserica a intervenit asupra acestui aspect arhaic, introducând în colindatul copiilor obiceiul mersului cu steaua, viflaimul și irozii. În aceste zile, vreo 12 la număr, toată comunitatea retrăiește un început. Că la colindat merg și cei mai mici, în unele părți acești copii sunt numiți chiar pițărăi, după un pup, după o cocătură care li se dă, toate sunt dovadă a acestei gândiri de tip magico-religios și a sincretismului pe care îl găsim în cultura populară, a sincretismului religios înainte de toate. Avem o imagine a unei lumi absolute, după cum spuneam, în care feciorii își demonstrează virtuțile cele mai importante, vitejia, forța, în care este lăudată frumusețea fetelor de măritat sau hărnicia gazdei, în care elementele cele mai importante pentru spiritualitatea țăranului, grâul, mirul și cuvinul, se bat între ghilimele, fie spus, pentru întâietate. Iată, deci, doar câteva exemple din imaginile pe care le găsim conturate
în colindul românesc, în special în cel transilvanean. În această perioadă realizăm prin dar acel tip de punte care înseamnă suflet, care prin colindă este glorificată și aș putea spune certificată. De aceea colindătorul este privit cel puțin în comunitatea românească ca un sacerdot. Este ca preotul care vine să sfințească locul și ne aflăm din acest punct de vedere prin colindă, exact ca și prin cuvântul evanghelic, într-o formulă în care casa ne e binecuvântată și oamenii, dacă vreți, eliberați poate de tot ceea ce înseamnă, zicem noi astăzi creștinii, păcat, dar faptele reprobabile pentru morala comunității. Prezente în majoritatea obiceiurilor de iarnă maramureșene, capra, ursul, viflaimul, măștile acompaniază elementul central al acestora, introducând aspecte ludice, constând în farse și improvizații hazlii. Masca, în primul rând, are un rol foarte interesant. Masca este un mijloc de a te ascunde după mască ca să scapi de rigorile eventuale ale regulilor de comportament zilnic. După aceea, masca, personajul care îmbracă masca, pentru că sunt două feluri de măști, sunt măști corporale care îmbracă personajul în cap până în picioare și sunt măști numai pentru față. Măștile acelea care imită animale domestice, sălbatice, semnifică duhurile rele care au pătruns și care au stricat ordinea normală a vieții în satul respectiv sau în comunitatea respectivă, care trebuie contracarat și trebuie înlăturat în așa fel încât totul să redevină la forma inițială. Cele mai vechi măști care se mai păstrează în unele erau moșii. Moșii reprezentau strămoșii. Strămoșii care aveau un rol benefic și care veneau ca să-i ajute să schimbe ceea ce stricase în timpul care s-a scurs de la ultima schimbare, de la ultimul echinocțiu. În prezent trebuie să recunoaștem că măștile au devenit și un mijloc de performare artistică populară. Jocurile cu măști sunt prezente în foarte multe spații culturale, nu doar europene. În spațiul european le găsim, să spun, începând cu spațiul britanic, spre pildă Hobby Horse și până spre Ural. Mergem și spre nord și în spațiul germanic le găsim de asemenea, dau un exemplu, căiuții. Deci masca zoomorfă este tot așa o parte din moștenirea pe care Europa o are din patrimoniul său originar. Supraviețuirea jocurilor cu măști în spațiul european arată însă că gândirea de tip magico-religios are încă o puternică forță germinativă, din punct de vedere cultural, evident. Jocurile cu măști sunt prezente în cadrul acestor răstimpuri, în cadrul acelor perioade în care timpul se taie, în care are loc o trecere dinspre un an vechi spre un an nou. Astfel că și în cultura populară românească întâlnim jocurile cu măști atât la Crăciun, cât și să zic eu, în perioada lăsatului de sec. Avem colindatul cu dubele, cu tobele, acele zgomote pe care pe toată Valea Mureșului, cu extensiuni în Hunedoara, de asemenea, mergând spre partea Aradului, pe partea Bihorului, în care zgomotul dubelor înseamnă purificarea atmosferei de spiritele care încă cei ostili, spunem noi, fie dintre defuncții nemulțumiți că nu le-am făcut pomenirile cum trebuie, fie dintre cele care sunt nevoie a fi invocate și îmbunate,
pot perturba viața oamenilor. Bătaia tobelor și ritmul tobelor, știm că de la civilizațiile preistorice, reprezintă un mod de purificare. De asemenea, clopotele, de asemenea, sunt o sumedenie întreagă de elemente care produc sunet din ce în ce mai intens, pentru ca și în colinda de drum, cum spun ardelenii, să existe pe cararea, pe ulița pe unde trec, binele reinstaurat și spiritul răului alungat. Practicat în satele maramureșene la anul nou de către grupuri de tineri mascați, purtători de bâte, jocul moșilor se desfășura în gospodăriile cu fete nemăritate, invocând prin aspectul măștilor, dansului, prin dialog și strigături, fertilitatea. Sugerând forța, vitalitatea, fecunditatea, masca umanoidă de moș, fixată pe față, era realizată din blană de oaie și de capră, fiind completată cu elemente de costum tradițional local, modificate simbolic. Acest aspect, dublat de prezența unor asemenea măști în jocurile de priveghi, justifică includerea jocului moșilor în seria obiceiurilor legate de cultul strămoșilor. Colindatul, ca practică socioculturală, trebuie înțeles în cadrul sistemului culturii tradiționale. Acest complex ceremonial comunică cu alte forme culturale pe care le întâlnim în cultura tradițională. Spre pildă, avem un exemplu imediat în masca brezaiei sau țurci, cum zic țăranii în anumite locuri, prezentă în cadrul cetei de feciori, mască ce are un rol foarte important. Trebuie subliniat și cu aceasta închei această chestiune, trebuie să sublinia faptul că această prezență a măștii care colindă împreună cu ceata de feciori a fost analizată de specialiști și este văzută tot ca o mărturie a continuității noastre culturale în aceste locuri în jurul Carpaților. Una dintre tradițiile românești din zona Transilvaniei este inclusă în patrimoniul UNESCO. Colindatul de ceată bărbătească, care în 2013 ne-am străduit mult să convingem Comisia UNESCO că este un element reprezentativ pentru noi românii și de aici și din Republica Moldova, definindu-ne ca pagină de istorie, de competență, de spiritualitate, și ne-am bucurat enorm când el la Baku, în Azerbaidjan, a fost validat ca element pe lista reprezentativă a patrimoniului mondial, iar acolo a participat spre exemplificare, așa este un ritual, dacă vreți, al procedurilor de validare a elementelor de patrimoniu cultural imaterial. A mers și o ceată de colindători din Transilvania, demonstrând pe viu ce înseamnă forța acestui element. Este vorba de ceata de flăcăi. Cete de tineri au existat în multe locuri. Ele s-au păstrat în mod cu totul original, adică să exprimă în mod original și să respectă exact așa cum a fost în trecut în Valea Oltului. Pe toată Valea Oltului, Făgărașul, toate satele acelea, Brașov, Sibiu. Pentru asta a fost introdus în patrimoniu, pentru că este păstrat în formele lui originale. Cete au fost, să știți, cete de tineri au fost și în Europa, în alte părți ale Europei. Dar nicăieri nu s-a păstrat în formele astea și nicăieri nu au fost atât de ample și de interesante. În Transilvania se obișnuiește a se merge la colindat în ceata de feciori, care are cam două forme principale. O formă în ceata de colindător propriu-zisă
și o formă în ceata de colindători călușeri. Aceasta din urmă este o formă mai nouă. Această formă s-a constituit practic prin aglutinarea unor dansuri din vechiul ritual al călușului în ceremonialul îndeplinit la Crăciun. Putem astăzi întâlni cete călușărești în zona de sud a Transilvaniei, în zona Aradului, după cum ceata de feciori este larg răspândită nu numai în Transilvania, ci și în România. Ea fiind de altminteri unul dintre elementele pe care România le-a inclus în patrimoniul UNESCO. Indiferent de regiune, gospodinele știu că toată casa trebuie curățată înainte de ajunul Crăciunului, când nu mai au voie să dea cu mătura, pentru că o veche superstiție spune că așa se alungă norocul din casă. O altă tradiție specifică Munteniei, Olteniei și Banatului este ca gospodinele să prepare un aluat folosit pentru a alunga de ochiul animalelor din gospodărie. Astfel, animalele vor fi sănătoase tot anul și vor da mai mult lapte. În toate zonele istorice ale României, în centrul sărbătorilor de iarnă se află familia și credința într-un an mai bun și mai prosper.